Salutare tuturor, sunt GeoStyle și bine v-am regăsit la un nou videoclip foarte, foarte important de pe acest canal, bă, fraților. Ei bine, vestea asta așteptam să vă dau de foarte mult timp, dar iată că așteptarea asta continuă, a meritat. Înainte de toate, v-aș ruga pe toți cei ce vă uitați la acest clip, să nu uitați să dați și voi un like dacă mă susține și vreți să mai postăm clipuri în continuare în ciuda faptului că a venit blestemul peste noi numit școală. Mă rog, nu este despre asta vorba în acest videoclip, însă în acest videoclip vreau să vorbim despre marea veste. După cum știați, eu împreună cu Cocul și Alău aveam un server de Minecraft, vă conectați acolo un IP foarte frumos, dar noi cam, nu știu, acum o lună, nu o lună, zi prostii o lună. Cam acum, cât să zic, o săptămână jumate, nu știu ce-mi venise în capul meu, cam o săptămână jumate, maxim două săptămâni, am făcut o cerere de afiliere ca o cerere de a intra în comunitatea Minecraft România. Cea mai mare comunitate din Minecraft din, bineînțeles, România. Și iată că după atâtea certuri, atâtea nebunii, atâtea contrauri, prouri și toate cele, s-a dat un verdict final, acela fiind să fi intrat în Minecraft America, am primit acceptat la acea cerere. Deci de acum nu trebuie să taci, nu trebuie să vă mai conectați cu acela IP. Vă puteți conecta și cu ăla, dar vă puteți conecta și cu DNS-ul dynasty.minecraft-romania.ro. Zic eu că este la îndemâna tuturor să scriem. Oricum, dacă vă e chiar atât de lene, găsiți acest DNS, acest IP și în descriere. Zic eu că e mult mai ușor să vă conectați cu ăsta, că nu e mare diferență pentru că tot copy-paste-i dați dacă nu vreți să scrieți. Doar că, gen, dacă n-aveți chef să intrați mereu la un clip să luați sau ați auzit de numele ăsta, doar să dați dynasty pe minecraft-romania.ro. De asemenea, în descriere de acum înainte veți găsi și și link-ul de la forum, adică pagina noastră, acolo unde avem toate cele de pe forum. Ca să reclamați acum puteți reclama acolo hackeri, puteți face diferite propuneri pentru server, dacă aveți activitate foarte mare pe diferite secțiuni, puteți lua grad și asta va fi foarte, foarte tare, astfel se vor beneficia de multe avantaje, precum asta cu hackeri, dacă găsiți un hacker, acum aveți acolo o secțiune, un model să reclamați și toate cele. Ok, în acest episod pentru necunoscători voi face mică prezentarea serverului, dar înainte, în caz de sunt doritor să doneze pentru un grad, e bine, avem 50% reducere, așa să sărbătorim și noi puțin acest lucru, nu neapărat pentru asta, dar avem niște reduceri de 50%, astfel la orice grad, ori îți dați 20 de euro, îți dați 10 euro, 15, 7,5, 10, 5 euro și de la 5 la 2,5. Modalitățile de plată, mă rog, o să aveți în descriere tot ce este necesar de donații pentru PayPal, pentru Paysafe, pentru tot ceea ce vreți voi, în caz de vă interesează să donați pentru unul dintre aceste grade. Și hai să vă prezint serverul, cum intrați o să vă dea, uite aici foarte frumos în lobby, o să primiți o carte cu informații despre serverul nostru, o chestie aici cu particule, stați un pic, o să mă pun media pe mute, uite aici cu particule, mă rog, un fel de head-uri, să spui așa diferite chestii, mă rog, asta e doar așa pentru amuzament, uite asta e super super șmecher, asta e doar să vă distrați voi dacă chiar nu aveți ce face, așa o scoateți, particulele sunt acum disabled, cred, dezactivate. Mai avem asta cu donații, v-am arătat pentru unban, dacă ați luat ban, mă rog, acum desface cerere de unban, dar dacă este respinsă pentru că ați folosit în exces, puteți da 3 euro și vi se scoate banul de pe secțiune pe care ați primit, bineînțeles, ban. Și hai să începem cu, mamă ce nebun sunt ăștia, uite câte particule își bagă în cap, în față, în nas, în peste tot. Ok, hai să începem cu modurile de joc. Primul mod este survival, hai să-mi dau și o clear, n-am acces, wow, am uitat să-mi dau pe survival pentru că eu nu prea stau cu OP pe secțiuni, să în caz de există vreun bug ceva să nu se abuzeze sau altceva și să-mi intre pe cont. Aici la survival ce pot să vă spun, este o lume, dacă nu mă înșel eu, infinită, știți, vă jucă la survival, faceți o casă, faceți toate cele. Avem, ce avem aici, warp crate, mă rog, ceva cu minereuri acolo să deschideți, parcă e daily ăsta, dacă nu mă înșel, ia să mergem la warp crate, warp pv unde vă luptați după ce ați făcut iteme și warp shop ca să vă cumpărați diferite, uite ăsta e în warp shop aici.
Așa, m-am pus și puțin pe mute. Uite, aici venit el cu fărul ăsta aici. Mă rog, la Warpshop sunt câteva chestii de care voi aveți nevoie. Nu știu dacă scrie la toate. Se mai șterg chestiile alea, item frame-urile. Dacă nu, mă rog, puteți să veniți. Căutați ID-urile sau vă descurcați pentru că sunteți băieți sei mari. Și eu dacă dau kit, mă rog, aveți și un kit spawner, îl dați o dată pe săptămână și vă dau un spawner. Și vorbiți cu unul dintre owner operator și vi-l setați dacă ești cu mine, dacă mă vedeți online. Deschidem aici odată asta și vedem ce ne pică. Și acum cred că o să aflăm și din cât în cât timp o putem folosi, dacă nu mă înșel eu. Hai să vedem. Hai, dă-ne diamond și sunt fericit. Două blocuri de emerald, de lapis. Și acum dacă dau iar kit create, aparent e o dată la o oră și 40 de minute puteți folosi chestia asta. E destul de ok. Pana. Mă rog, la gradele alea dacă mai donați primiți ceva acces la comenzi, ceva kituri pe secțiunea cu PvP, pe kit PvP mare, pe ăsta, pe kit PvP mare parte. Nu știu dacă exact dacă și pe survival, mă rog, nu stau să prezint în detaliu serverul, eu doar vi l arăt așa pentru necunoscători. Și da, mi-am pus parola, nu, 1, 2, 3. Mi-am pus parola 1, 2, 3, 4 pentru perioada asta când filmez clipul. După puteți să încercați cât vreți să intrați, nu să mai fie parola asta. Pun această parolă acum pentru a nu mai sta eu să pun Blair Screen mereu. Aici avem serverul de build, dacă ești un builder bun vei avea acces aici. Ne arăți ce ai făcut. FFA. Modul de FFA a fost actualizat recent și este un super update. În momentul actual îți arată aici uciderile, decesele tale pe care le ai. Și aici de fiecare dată când mori îți dă un kit diferit cu fiecare are având bonusurile sale. Uite, de exemplu ăsta care mă bat avea kitul de flash și putea să alerge extrem de tare. Eu în momentul actual am kit PvP, ceva gen mai default. Uite, tipul ăsta are kitul de jumper, un kit cu care îi face și pe cei din jurul lui să sară, dar și el sare în continuu, îi face și pe cei din jurul său. Uite, tipul ăla avea de exemplu tank, adică armură foarte bună și toate cele. Eu, ăsta este flash, uitați, cu flash am viteză nebunie. Mult succes ăstuia să mă prindă, care are tank și are și slowness. Uite, mă, flash contra flash nebun. Uite, tipul ăsta, uite, ăsta, de exemplu, are o armură foarte bună. M-a omorât. Ia, și acum v-ați spus de fiecare dată că muriți să vă dea un alt kit. Mi-a dat un kit PvP, un kit ceva mai default. Zic, eu cred că este destul de interesant acest mod de joc, cum este făcut. Și aparent îmi dă și mie fetele. Uite, de exemplu, Jumperman ăsta îmi place. Eu o să-i faci pe ăștia din jur să sară. Ia uite, îi faci și pe ei să sară. Pe lângă faptul că eu sar, îi faci și pe ei. Na, și e destul de interesant. Sunt mai mult, vreo 6 kituri, 7 kituri, ceva gen dacă nu mă înșel. Și faceți kill-uri, vă faceți un stat, niște statistici foarte bune și astfel deveniți foarte, foarte bun la PvP. Hai să dăm hub, să ne rugăm iar. Mi-am pus un 2, 3, 4, mi-a venit random acum pe moment ce parolă să-mi pun. Așa, după ce mai avem Gravity. Gravity este funcționabil, aveți 5 arene unde valabile să vă jucați cu prietenii voștri. Aici, în funcție de victorii, faci multe puncte, adică dacă termini pe primul loc, faci mai multe puncte și tot așa, și avansezi în rank. Rankurile sunt ca PC, Silver, nu, Silver 1, 2, 3, 4, 5, Silver, Gold, Nova, Master, Guardian, cam așa sunt ele redenumite. Știu că am spus că o să bag gen arena să înceapă la 3 player, însă o să mai dureze puțin pentru că developerul a spus să. Hai să se chinuie. E posibil când vedeți voi acest clip să fie gata, posibil să nu, nu știu, dar curând arenele vor începe în momentul în care sunt 3 playeri într-o arenă, pentru că în timpul școlii sunt mai puțini oameni pe server și hai să totuși să-i lăsăm, să le dăm posibilitatea și celora care sunt mai puțini să se joace dacă ei vor acest lucru. Gravity pe non-premium, nu știu câte servere au, în fine. Nu intru în detalii acum, hai să dăm hub, v-am spus, nu prezist în detaliu serverul acum pentru că n-are nici mai mic rost. 1, 2, 3, 4, așa. Ce mai avem noi aici? Ăsta este tot la fel doar pentru operatori. Serverul de Stripe PvP, hai să dau și aici day. Știți, Stripe PvP-ul normal pe care le știți și voi, adică o mapă făcută, ia aici am OP. Hai că aici am OP. O mapă făcută de către noi, nu o să mai vedeți aceste insule pe niciun alt server, mai premium, non-premium, nu mai contează acum. Aveți, ce aveți aici? Mă rog, aici în dreapta asta scrie voastră și se schimbă cu top 10-ul.
Aici trebuie să vă faceți voi rost, să vă cotați, ai trebuie să faceți cea mai bună armură, aveți ceva kit, un kit de start să vă ajute, nu cred că vă ajută la foarte mult, kit daily cu care puteți deschide aici la arme și la armuri, și în funcție de ce, pentru ce grad, bă, asta e toggle downfall. În funcție de ce gradonezi primești și kitul gradului respectiv. De exemplu, kit tight, kit diamond are toate celelalte kituri, kit sapphire toate celelalte în afară de diamond, mă rog, în funcție de cât de mare e kitul. Ce mai avem? Mai avem niște backpack-uri, adică niște ghiozdane, credeți să vă depozitați iteme dacă aveți nevoie de mai. Dacă nu mai aveți nevoie de spațiu, vă faceți, vă arată și cum se craftează. Și ce avem ceva mai interesant? E bine, poți să-ți faci un clan, să-ți inviți prieteni în el și să vă jur, să vă faceți un level cât mai avansat al clanului în funcție de numărul de kill-uri pe care fac membrii clanului, astfel puteți avansa să ajungeți rank 1, 2, 3, 4 și tot așa. Ca să vedeți promesele, scrie și aici slash clan și vedeți toate comenzile pe care le puteți folosi, ce fac ele și toate cele și puteți avea clanuri cât mai bune. Și am spus, vreau să facem ceva clanuri, însă nu prea ne-am ținut de chestia asta pentru că nu prea avea rost, în cont că era greu, nu aveam unde să organizăm, nu aveam un forum, nu aveam nimic. Dar acum sperăm să ne ținem de treabă cu mai multe eventuri care să facă jocul favorabil playerilor și cât mai distractiv și atractiv. În rest, stai pe care le știi și voi. Și dacă aveți sugestii în legătură cu el, ne puteți lăsa în secțiunea de comentarii sau pe forum. Dacă tot avem acum. Ok, 1, 2, 3, 4. Așa, și ultima secțiune, ultima set de skyblock pe care cred că o să... Nu. Toggle down. De ce nu merge aici? N-am OP, dar cel mai probabil, da, asta e, n-am OP. Voiam să scop ploaia asta. Mă rog, dacă o să văd că nu mai este jucat, că noi dacă o să vedem că chiar nu se mai joacă player, eu o să-l modificăm. Voi ați văzut, am văzut că la clipul anterior ați votat că vreți să adăugăm 1v1 și posibil asta să adăugăm, vom vedea. Am făcut un straw pool mai de... Mă rog, dacă vreți să mai votați în continuare, aveți un straw pool în descriere. Aici avem 3 insule, una gen pe care știți voi default, una duo, adică să vă jucați prietenul și una pentru cei mai avansați. Sistemul de shop nu funcționează aici cu bani ci cu puncte, adică tu trebuie să minezi cobblestone la început să faci cam un stack și cu acel stack de cobblestone o să-ți dea ceva bănuți aici și cu bănuții ăștia te duci la fiecare villager în parte și vezi ce ți oferă, o diferite egg-uri, diferite sapling-uri, blocuri, minereuri și tot așa. Și astfel poți face rost de diferite resurse și materiale. Dar nu știu cât timp va mai rămâne Skyblock-ul dacă chiar nu o să fie jucat, că nu sunt chiar deloc player pe el. Și dacă sunt foarte, foarte puțini și nici ea nu se joacă foarte mult, asta depinde. Încă o dată v-am spus doar de voi, dacă vreți sau nu să scoatem Skyblock-ul. Mă rog. Asta este și Skyblock-ul, deci în concluzie asta este și serverul. Noi sperăm că vă place și vă așteptăm un număr cât mai mare. V-am spus, acum puteți intra și cu DNS-ul de dynasty.minecraft-romania.ro. Deci număr cât mai mare pe server, vreau să vă văd. Posibil să facem și un live, nu știu exact când, sâmbătă, duminică, luni, marți, miercuri, joi, vineri, sâmbătă. Habar am una din zilele astea, o să văd când am eu timp mai mult și am un program mai lejer. V-am spus, Minecraft România, donații 50% reducere și toate cele. Eu voi încheia acest clip aici, azi nu știu cât am filmat vreo 14 minute. Ok, v-am prezentat serverul, deși nu mai este un clip așa, dar dacă tot avem intrat în Minecraft România, să-i fac și o scurtă prezentare pentru cei nou veniți pe canal. Nu uitați de like, share, subscribe și toate cele, noi vă așteptăm pe server, iar noi ne auzim data viitoare. La revedere!